Numele meu este Anca Mezei. Sunt profesor învățământul preșcolar la școala gimnazială numărul 5 din Săcele. În același timp sunt și profesor de limba romanii. Familia mea a crescut într-adevăr într-o comunitate de romi, unde se vorbea și limba tradițional romă, însă cu timpul părinții mei s-au mutat de acolo, din acea comunitate, s-au mutat într-o localitate unde existau doar români și maghiari. Acolo am crescut eu. Acolo, din păcate, nu am putut să învăț limba părinților mei. Aflasem de la fost președinte al Partidei Romilor, aflasem despre cursurile la distanță care erau susținute de domnul profesor Gheorghe Sarău. Am auzit despre aceste studii și am plecat la București. Pentru 4 ani acolo am studiat psihologia învățământului primar și în același timp am avut și oportunitatea să învăț limba romanii cu domnul profesor Gheorghe Sarău, profesor extraordinar și m-a încurajat foarte mult să merg mai departe la școală, să-mi asum identitatea de rom. Trebuia ca părinții mei să facă multe eforturi să mă susțină la școală, la liceu. Aveam nevoie de multe rechizite și haine și alte cerințe școlare, dar părinții mei au făcut eforturi extraordinare ca să mă susțină la școală și, drept să spun, au avut încredere în mine. Spre exemplu, o fată care a ajuns la liceu, să zicem, ea a avut oportunitatea să meargă la liceu, are oportunitatea să meargă mai departe, să-și termine studiile, acolo va învăța cum să lupte, acolo va învăța multe lucruri și va avea parte de multe cunoștințe de care are nevoie ca să poată interveni pentru semenii lor. Eu le încurajez și le-aș spune tuturor femeilor care se află într-un stadiu mediu, să zicem așa, de dezvoltare, să nu renunțe și să meargă mai departe, să-și termine studiile, să aibă încredere în ele și ceea ce fac ele nu reprezintă decât un mod de a ajuta pe cei din jurul lor. Eu știu că și ele trec prin greu și că nu este ușor să termine o facultate, nu este deloc ușor. Dar gândiți-vă, fetelor, că reprezentați sursa prin care copilașii cei mai mici, romi, să zicem așa, ei au nevoie de voi și voi trebuie să le fiți un model și voi trebuie să fiți un stâlp pentru ei. El nu neapărat că este o obligație a voastră ca să-i ajutați, dar dacă privim totuși în spate și dacă voi totuși aveți oportunitatea să mergeți mai departe, ar trebui să-i ajutați și pe ceilalți și să vă întoarceți înapoi în comunitățile din care sunteți și proveniți, să-i ajutați pe cei din jurul vostru, pe copilași în special, pentru că ei reprezintă, să zic așa, societatea de mâine și în ei trebuie să investim. Și pornind de la copilașii mai mici până la cei mai mari, deci mi se pare că e o menire a noastră, este o chestie umană să intervii și să îi ajuți. Eu cel puțin așa gândesc.